să vezi diferențele sau asemănările între Avanti Micro versiunea 2 și Avanti Vero versiunea 2, Vero 2 versus Micro 2. Urmărește videoclipul să vedem ce avem de făcut. Cum vă spuneam, avem Micro versiunea a doua, Micro 2, așa o căutați pe Google, Avanti Micro 2 și Avanti Vero 2. De ce 2? Pentru că ambele stații sunt ultimele versiuni. Ziceam să ne uităm un pic la asemănări, la deosebiri, la ce are Vero în plus și așa mai departe. Ca și carcase sunt identice, au aceleași dimensiuni, ambele stații. Stați să ridic un pic ăsta mai sus și să-l înclin spre... Ok? Ambele stații au aceleași dimensiuni. Carcasa este identică, e un pic mai dreaptă aici la colțuri, la partea frontală, carcasa de la Vero 2. Și acum vreau să vă atrag atenția asupra unei diferențe importante, zic eu, care se vede clar și limpede. Vero 2 are posibilitatea de a decupla și a recupla microfonul foarte simplu. De ce e bună chestia asta? Pentru că în cazul în care mi se întâmplă ceva cu microfonul, cumpăr un microfon, îl înlocuiesc simplu și singur. La Micro 2, ca să înlocuim microfonul, din păcate trebuie să avem un pic de cunoștințe tehnice, pentru că stația trebuie desfăcut panoul de jos, după care trebuie desfăcut panoul frontal. Și atunci se extrage afară fișa microfonului, se înlocuiește microfonul, mai avem aici o siguranță, mai greuță așa de scos și de pus la loc, dar se poate face de cineva cu un pic simț tehnic, se poate face. Pe lângă diferența majoră cu microfonul, care se poate scoate ușor de la Vero 2, da? Și se poate înlocui la fel de ușor, mai vedem că avem o diferență foarte mare la dimensiunile ecranului. Micro are un ecran micuț, de aproximativ, hai să zicem așa, 3 cm. Vero 2 are un ecran ceva mai generos, de aproape 4,5 mm. Hai să le pornim să vedem de ce are Vero 2 ecranul mai mare, ce ne afișează în plus sau în minus. Întâi ne afișează, iată, am pornit și stațiile. Întâi ne sunt afișate informațiile despre banda de lucru. Culorile, să știți că sunt asemănătoare la ecrane. E un pic mai închisă la Vero 2, ceea ce pentru mine înseamnă mai odihnitoare în mașină. Iar e un pic mai deschisă și un pic mai puternică lumina la ecranul digital al lui Micro 2. De asta se văd un pic diferit, dar culorile sunt aproximativ la fel. Ce vedem acum? Pe un lucru foarte important este că, asta se ia o șurbăniță, pe lângă canal și în modulație, mai îmi apare informația de normă de lucru, EU, și frecvența în care lucrează stația. Nu știu dacă vedeți clar frecvența. Aici avem frecvența afișată, ceea ce pentru mine e ok, pentru că am destui clienți care își mută singur stațiile în norma poloneză, care e un pic diferită de norma europeană, și oamenii au probleme. Ok, deci asta ar fi un mare avantaj. Faptul că îmi arată, îmi afișează frecvența, pe lângă avantajul de asemenea important cu felul în care se poate schimba microfonul foarte rapid. La butoane mai avem diferențe, aici avem, vedeți bine, nu le mai enumăr, aici apare un buton de meniu. Intru în meniu cu apăsare scurtă și am key bip, am Roger bip, iarăși o diferență majoră. Micro 2 nu are Roger bip, Vero 2 are Roger bip.
Cum schimb Roger Bip-ul? Pe simplu, mă duc în meniu, apăs scurt butonul de volum și vă mai spun legat de butonul de volum. Și de aici schimb Roger Bip-urile. Ok, adică Roger Bip-ul e semnalul acela care corespondentul meu îl aude în stație după ce eu termin de emis. Aici avem butonul de, ca și la micro, apăsăm scurt, îmi afișează în partea de jos, adică nu mi se schimbă afișajul, ceea ce e important, îmi afișează în partea de jos nu în partea de jos, îmi afișează ca și setare principală nivelul de schelci automat, da? Vă recomand, manual, pardon. Vă recomand un nivel de schelci manual 1.1. E destul de liniștită stația la nivelul ăla. La Vero 2 o să testăm, urmăriți-ne și o să testăm. Bun, și aici avem schelci manual, unde mi afișează în partea de jos. Să zicem că l-am setat la o valoare asemănătoare, 1.1. Ca și la ambele stații, trecerea de pe schelci manual la schelci automat se ține apăsând 2 secunde pe butonul de SQ, ASQ. Și aici la fel avem ASQ, apăsăm. Iată că și aici am trecut pe schelci automat. Ambele stații au de asemenea nivelurile de sensibilitate ale schelciului automat sunt setabile. Bun. Ce mai am aici? V-am arătat funcția meniu, avem și reset, cam asta este. Încă ceva, avem pornirea, oprirea stației, este prin apăsarea butonului de volum. Mai am o chestie interesantă la Vero 2 și anume această alimentare automată pe on. Am băgat curent în stație, stația a pornit fără niciun fel de problemă, nu mai stau să o deschid și așa mai departe, iarăși un avantaj. Celelalte butoane sunt asemănătoare, celelalte funcții de fapt sunt asemănătoare, blocare canal, da? Iarăși foarte important, la ambele stații, în cazul în care întrerup alimentarea, există un procesor cu rescriere de memorie și la ambele stații îmi rămâne funcția de blocaj al canalelor, îmi rămâne activă. Da? Deocamdată nu vreau să vă plictisesc. Eu am vrut să vă arăt diferențe destul de importante între Vero 2, care o avem în ofertă pe PowerMag, și Micro 2, care oricum le avem de mult ofertele cu Micro 2. Acum o să facem niște oferte cu Vero 2. Ambele stații sunt ok, ambele stații lucrează interesant, am mai multe funcționalități și câteva avantaje pe Vero 2, probabil și de aici un pic diferența de preț. Microfoanele, ca să închei așa cu concluzie, microfoanele sunt identice, sunt condensatori, foarte important, ambele microfoane sunt condensatori, ceea ce înseamnă că vocea mea este redată foarte, foarte corect. Ne revedem în câteva zile cu un test live cu ambele stații, încercăm să facem în același moment pentru a vedea recepția și emisia stațiilor. Eu vă mulțumesc frumos, sunt Mihai de la PowerMag, ne reauzim, drumuri bune, la revedere!